Vezi? Aveți și dezinfectant. Și berea și dezinfectantul ca să nu ne îmbolnăvim. I'm coming in hot. De ce ești tu supărat? Sunt supărat că n-am bere. Dar frigă ție? Frig nu e. Dar bere n-ai. Bere n-am. Bună ziua, Lupul Orădea vă transmite de aici din Piața Unirii Oradea. Ia uitați ce bine arăt la El Bagio de România. Au început să lingă. Și vă transmit salutări de aici din Oradea și cel mai puternic Lupul Orădea. Pot să iau și în El Bagio de Lige. O dimineață frumoasă. Ce faci, mama, aici? Uite, fac treaba, ard de cabruri. Face câtă mâncare să mănâncă copiii. Mamă, da. Dar ce? Copiluță, copiluță. Arată aici la cabru să se uită, mă rog. Bună ziua, tataie. Da. Ce faci? Mi-ai făcut sex? Ceva până mai jurat. Vai, doamne, dar ce porno vorbești, tataie? Nu, gata, nu. Ce-i nu? N-a făcut. N-ai făcut? N-a făcut. Dar câte babe iubești tu Dacă acum? aș o babă frumoasă, cicioare groase, la, da. Vai de mine și de mine. Nu știu ce ca tine, ce nărsădeai cu ciorul. Și ce e mozolit așa, o leacă, pa. Ce faci, bre, mozolești baba, bre? Nu mozolesc. O năcăjesc, Ei, bun, bre. o mozolesc. Să mai treci pe la mine, da? Da, mă trec o leacă de 2 ori odată. Așa. Ce pregătești acolo, ea? Un căcat. Așa vorbești cu mine? Așa. Hai, plecă de acele. Ia uite ce ți-am adus. Ciorbă de burtă, na? Hai, mă, du-te încolo. Auzi cum vorbește? Mănâncă și băla. Și-a revenit? Da, mă, merg. Eu vreau să o tai. Tai purceaua, gata. Păi de ce să o tai? Păi... Adică nu o taiai când... Când ce? Zăcea jos și acum o tai că merge. Păi mă însor și ți-o bag la congelator, ce-i dau la femeie să mănânce? Care femeie firarea dracu cu oasile ei? Dacă n-am... am... lemne am, dar n-am carne. Hai, mă, pleacă de acele. Aoleu, ce mi sete. Aoleu, ce mi sete. Că în spatele meu este sau apă, sau... Aoleu, ce mi foame. Dă înapoi, hai. Ușor, tată, ușor. 8? Nu, unde sunt? Ai băgat în buzunar cu mă băgat. Eu n-am băgat în pora mea de papă, unde vezi tu? Eu n-am aici. De cum nu ți-am băgat? Cine eu? Ia caută-te în buzunar cât am băgat. Cum se bagă în buzunar? Vezi, uite tot că acolo. Cum se bagă în buzunar? Extraordinar. Ce-i pișa pe tine? Stai, vărsă, ce e aia, mă? Ha? Ce-i pișa pe tine? Cine să pișem? Păi eu ce-i pe tine? Ce-i pe mine? Eu de fleașcă. Du-te, bă, în pula mea de aici, că nu te porți ca mine, ca cum te porți tu. Du-te, bă, de aici, bă, ești pușcordi și tu. Căput. Exact ca ta. Uite, mă, cum vine de pe amacării, uite, mă. Și când zici că ai venit, mă? Pe 32. Pe mama 32. Aoleu, măi, pe mine cu 32 acolo. Ia te îmbeți, iar faci circ acasă. Te bate ea bătrân. Nu, mă, cine e să mă bată, mă, că eu mor eu. Păi vrei să fac alte belele? Nu, mă, mă văd de capul meu. Așa mai departe. Mă duc în cameră la mine. Uitați aici, mănânc cel mai sănătos castravete la Neluță. Și cu sari. Uitați sarea. Stai să vă arăt, stai. Cel mai sănătos castravete. Dar nu te dracule, mai mult-o dracule de bunăvită de domnul doctene. Sus, Deluță de Mari, sus! Hai sus! Hai sus, Deluță! Hai, tati, hai! Hai că poți, tati, haide! Hai sus! Nu mai râdeți, mă, de un om nevoiat.
Sus, tati, sus! Uite așa. Uite așa, gata. Bravo, tati, bravo. Tu ce vrei, Mișu? Suc. De care? La doză. De care? De carofi. Da. E în pulă, nici acolo nu mă doare. Ți-a plăcut școala, moș? Mi-a plăcut, bage dracu mine cu școală cu tot. Și pe pleșa când nu mi-a dat niște pumni. Dacă Dumnezeu că el mi-a fost profesor. Dar de ce să-ți dea pumni? Dacă nu învățam, fugeam, trebuia să-mi dea, bată Dumnezeu. Trebuie să învăț și eu, bată, să fiu ceva și eu. Toată viața mea te holongă. Oh, bate, ce norocul. Dar iară, de cine face banca tine cu drujbe? Bată, bă, Dumnezeu ceva, că coloana nu merge treabă. Până ajung la ce-am spus, lăpască vaca pe mine. Când ajung la 50. E făcut să bem în pula mea, nu stat. No, închinsă lanțul, fut el, doamne, lanț. L-ai închins? Lasă, dracu, mea e la asta. Vrei să merg, cu mea. Ok, nu vreau să mă duc pe jos. Nu vreau să mă mat, serios. Maru, nu dai cu mine, Maru, mă chir. Maru, mâna mă ca lumea, Maru. Maru. Maru, bă, Maru. Mă duc acasă. Da? Hai, Maru, nu, dar mă chie, Maru. Eu da. Haide, bă! Lasă-ce, bă! Carul lanțul de iubire și-a făcut darul de bine. Nu te mai gândi la noi, ce-am fost nu s-a pierdut. Împreună am fost, semune am iubit. Ce păcat, fetițo, că ne-am despărțit. Multe lacrimi cristaline am mai vărsat pentru tine, draga mea, că mi-i fi prin inimioara. Împreună am fost, semune am iubit. Ce păcat, fetițo, că ne-am despărțit. Oh, cam cuvântă să te văd, măcar un minut, și te sărut. Nu te iubesc, te-am iubit toată viața mea, fata mea, te iubesc. Ochii tăi mi-amintesc fără tine. Uite, șmecher Popel, uite, vezi? Da? Te pune să car butelia. E goală, naipa. Vezi? A, și la toarcere? O ia el. A, așa da.